De la numărul 140, răscumpărătorul cel venit de sus, scumpul nostru miel Mesia e Hristos Iisus. Binecuvântat să fie Domnul care zilnic ne poartă povara, Dumnezeu, mântuirea noastră. Amin. Bine ați venit, frați și surori, dragi ascultători, suntem împreună în casa lui Dumnezeu în dimineața asta, zi în care am vrea să stăm împreună la masa Domnului cu ajutorul Lui, zi în care suntem și vizitați și vă prezint acum o echipă de misionari. Fratele Marin împreună cu sora Elena sunt o familie și dânsii sunt cântăreți. Cântă cântarea de laudă și au avut dorința să fie în dimineața asta împreună cu lui. Eu aseară am aflat despre intenția lor și asta prin fratele George Dumitrașcu și am spus ne-ar place și ne-ar s-ar nimeni mai bine, după părerea mea, să fie după masă. Nu s-a putut așa aranjamentul ăsta, sunt în dimineața asta cu noi. Dânsii au și CD-ul pieselor pe care le cântă, îl puteți avea după slujbă în holul de la intrare. Acum îi lăsăm pe ei. Sunt însoțiți de sora Mariana și Aurica și dânsele, sau numai sora Mariana va avea o poezie și îi lăsăm să cânte cântarea de laudă și apoi să aibă poezie și mai cântă o piesă și în funcție de timp ne uităm și la ceas și la predicarea din dimineața asta, îi lăsăm să mai cânte. Oricum o să avem adresa lor și i-am rugat să putem comunica și să mai slujească în adunarea noastră sau în altă parte unde noi suntem implicați. Deci i-am comunicat că noi nu avem o dimineață mai aglomerată astăzi, însă în măsura timpului pot să cânte cântarea de laudă. Ne-ar pare rău să nu poată lăsa ceea ce și-au propus în dimineața asta, ne pare rău să credem că Dumnezeu e deasupra și știe toate. Haideți acum, fratele Marin și sora Elena cântă, după asta, după prima piesa voastră, sora Mariana va avea o poezie și apoi cea de-a doua. Mulțumim, vă așteptăm!
Preamărit să fie Dumnezeu!
Vă salut cu pacea Domnului Iisus Hristos. Am să slăvesc pe Dumnezeu cu poezia Tatăl meu. Tatăl meu ce ești în ceruri, vin cu dragoste la tine și în mare reverență mă închin și îți dau slavă. Căci te-ai îndurat de mine când umblam pe căi străine, gârbovit sub apăsarea vieții plină de otravă. Nu-i o scuze, Doamne Tată, că n-am cunoscut sfințirea, când ales-o mai pe mine să mă nasc în astă lume. Am purtat adânc în suflet și în trup nemărginirea, dar robit pierdut am ținta, căci n-aveam un scop anume. Prea ușor trecut au anii, mult prea repede cântarea, și în zorii dimineții o cântam cu mult avânt. Mi-am pierdut identitatea când mi-am rătăcit umblarea și un timp destul de mare nu am scos niciun cuvânt. Am învinuit destinul pentru tot ce sunt ca om. Am gândit că toată vina pentru a mea de gringoladă o găsesc în moștenirea ce am primit-o în cromozom. Nici de cum în conștiința adormită, rea și fadă. Vai, dar câtă amăgire noi purtăm de generații, o negare permanentă, o amară refulare. Suntem doar un praf de stele printre mii de constelații și uităm marea menire ce o avem aici sub soare. Poate educația, timpul, locul unde am luat ființă să influențeze cursul vieții noastre pe pământ, dar mai important, prieten, este să avem credință, să căutăm înțelepciunea în al cerului cuvânt. Când dorești să-ți afli locul, rostul tău pe această teră, nu-ți nega identitatea, nici originea, ești tină, să profilerezi iubirea, întrăirea-ți efemeră, se va face joncțiunea între humă și lumină. Când prin Duhul Sfânt creația își va cunoaște Creatorul, se va proșterna și în rugă cu adâncă mulțumire, va slăvi pe acel ce este pâinea vieții și izvorul, Domnul Iisus Salvatorul, ce a venit din nemurire. Tatăl meu ce ești în ceruri, vin cu dragoste la tine și în marea reverență mă închin și îți dau slavă. Mi-ai adus la cunoștință, prin cuvânt că ești cu mine, în adânc iubirea sfântă clocotește ca o lavă. Și în genunchiat, Părinte, Domn Iisus, Duh Preasfânt, cu o inimă schimbată, vreau să fac doar voia ta. Îți dau cinstea cuvenită, sus în cer și pe pământ, cânt și strig, trăiască Domnul, El e fericirea mea. Amin. Cântarea este intitulată Atât de mult tu m-ai iubit. Thank you.
greșeală fratelui pastor. Apropo de duhră de care s-a amintit aici, stridențele lor. Cântarea este intitulată Domn în veci este Hristos. Cerul vieții tale este trist de atâția nori, dacă sufletul te-nșește obosit de atâtea ori, dacă strigă-i tu-i zadarnic înghițit de atât pustiu, dacă inima ți-e frântă și zdrobit caz în genunchi, vreau să știi că peste ceruri, peste neguri și furtuni, peste boală, peste moarte, este Hristos, El e Alfa și Omega, lui se supune totul, când glasul lui răsună, iadu-se în fioară, este al morții geamă, coboară în vino, când glasul lui răsună, iadul se înfioară, este al morții geamă, coboară. Dumnezeu să vă binecuvinteze, să răsplătească efortul vostru, dânsii sunt o echipă misionară, slujesc și în filarmonică, ori de câte ori au posibilitatea colaborării cu aceștia. Am vrea să
Vă spunem că împreună cu noi în dimineața asta și în avon va predica fratele Țuț Viorel, care este păstor în Biserica Ghețimani, Giroc, Chișota și implicat în conducerea comunității, a avut amabilitatea să fie cu noi. Ne rugăm ca Dumnezeu să ne dea timp de cercetare în continuare și prin el să vorbească fiecăruia dintre noi. Și după masă ne întâlnim cu ajutorul lui Dumnezeu la ora 18, va sluji în avonul bisericii fratele Runcan, Biserica Maranata din oraș și dânsul implicat în conducerea comunității de Timișoara. Vreau să vă spun că fratele Dumitrașcu împreună cu Harmonia, câțiva frați din biserica noastră sunt la Subotița, în Serbia, de dimineața la slujba din biserică, după masă vor fi într-un local public, ne rugăm pentru ei, v-am invitat și joi seara, nu uitați, frate, formația Harmonia. Împreună cu ei este fratele Lyubomir Novakov, cunoscut în adunarea noastră, familia lui vine aici, deci, sau el va fi predicatorul de acolo, el vorbește, sârbește, poate și predica în limba sârbă și asta e lucru extraordinar. Ne rugăm ca Dumnezeu să le dea har și înțelepciune și pricepere în slujirea care urmează. Frații de acolo s-au pregătit pentru asta, au luat o locație bună, au făcut invitații și au făcut partea și așteaptă ca Domnul să dea binecuvântarea. Haideți să ne ridicăm, ne unim în cântare și ne închinăm cu darurile noastre de bunăvoie, precizând că colecta din dimineața asta este pentru oamenii săraci din adunare. Dacă vi se pare că am trecut pe lângă ei și nu îi știm, vă rugăm să ne spuneți, vă mulțumim. Haideți să ne închinăm. Cântarea de la numărul 461, Doamne, sunt al Tău, prin cuvânt eu știu că păcatul mi-a iertat. Doamne, sunt al Tău, prin cuvânt eu știu că păcatul mi-a iertat. Dar doresc, Iisus, de ființa Ta să mă apropii neîncetat. Du-mă, Doamne, lângă crucea Ta să înțeleg. Să ne apropiem în dimineața asta de Domnul și de cuvântul Lui și vă rog să urmăriți cuvântul Domnului așa cum îl găsim scris în Apocalipsa, capitolul 1, începând cu versetul 10. În ziua Domnului eram în Duhul și am auzit înapoi a mea un glas puternic ca sunetul unei trâmbițe care zicea: Eu sunt Alfa și Omega, cel dintâi și cel de pe urmă.
Ce vezi, scrie într-o carte și trimite-o celor 7 biserici. La Efes, Smirna, Pergam, Tiatira, Sardes, Filadelfia și Laodicea. M-am întors să văd glasul care îmi vorbea. Și când m-am întors, am văzut 7 sfeșnice de aur. Și în mijlocul celor 7 sfeșnice, pe cineva care semăna cu Fiul omului, îmbrăcat cu o haină lungă până la picioare și încins la piept cu un brâu de aur. Capul și părul lui erau albe ca lână albă, ca zăpada. Ochii lui erau ca para focului. Picioarele lui erau ca rama aprinsă și arsă într-un cuptor. Și glasul lui era ca vuietul unor ape mari. În mâna dreaptă ținea 7 stele. Din gura lui ieșea o sabie ascuțită cu 2 tăișuri și fața lui era ca soarele când strălucește în toată puterea lui. Când l-am văzut, am căzut la picioarele lui ca mort. El și-a pus mâna dreaptă peste mine și a zis, nu te teme, eu sunt cel dintâi și cel de pe urmă, cel viu. Am fost mort și iată că sunt viu în vecii vecilor. Eu țin cheile morții și ale locuinței morților. Scrie dar lucrurile pe care le-ai văzut, lucrurile care sunt și cele care au să fie după ele. Taina celor 7 stele pe care le-ai văzut în mâna dreapta mea și a celor 7 sfeșnice de aur. Cele 7 stele sunt îngerii celor 7 biserici și cele 7 sfeșnice sunt 7 biserici. Amin. Purtăm rugăciunea ca Dumnezeu să binecuvinteze în continuare adunarea, slujirea din Avon, așa cum a fost cu noi de dimineață, de la rugăciunea, apoi în slujirea fraților. Rugăm în continuare să fie cu noi, să se îndure și partea asta din Scripturi să fie binecuvântare pentru toată adunarea. În timp ce corul laudă pe Domnul prin cântare, noi în scaunul nostru, în dreptul nostru, stăruim înaintea Domnului ca să ne binecuvinteze. Vă rugăm să ocupați locurile.
Frații mei, măriți să fie Domnul. Iisus Hristos este Domn, rămâne Domn și din toată inima și în dimineața asta doresc mâna Lui binecuvântată să fie peste noi. Am venit să ne închinăm înaintea Domnului și mulțumesc Domnului pentru posibilitatea care o am să mă închin în dimineața asta cu adunarea Domnului de aici. Aș vrea să nu ne mulțumim în dimineața asta cu nimic mai puțin decât împreună ca biserică să avem acea părtășie în Duhul lui Dumnezeu. Și am văzut că de dimineață accentul a fost pus pe lucrarea Duhului Sfânt al lui Dumnezeu, a fost pus pe ceea ce Dumnezeu înfăptuiește și lucrează în viețile noastre. Toți știm că trăim într-o lume tot mai lipsită de prezența lui Dumnezeu, tot mai lipsită de valori. Trăim ca și creștini sub presiunea aceasta a lumescului, pentru că lumea vrea să ne absoarbă în tiparele ei, să nu fie nicio diferență între cei care sunt ai Domnului și cei care sunt ai lumii. Trist este că uneori mare parte din cei care se numesc urmașii Domnului nu arată prin trăirea lor că aparțin Domnului. Mărturia lor nu spune nimic despre Dumnezeul lor. Ne drămuim de multe ori timpul pentru lucruri care ne pasionează. Și pentru lucrurile care ne pasionează avem timp, avem bani, avem resurse. Aș vrea să spun că ne lăsăm mintea captivată de foarte multe lucruri ale vremii noastre care de cele mai multe ori ne tulbură și trezesc în noi teamă și nesiguranță. Trebuie să spun că de multe ori apropierea de Domnul se rezumă la a merge la biserică, a face o lucrare, a cânta o cântare, a slăvi pe Domnul. Și mărturisesc că atunci când stăm într-un mod mai adânc și mai profund înaintea lui Dumnezeu, tânjim în interiorul nostru după acea prezență vie, după acea prezență reală a lui Dumnezeu. Când cenzurăm viața noastră de credință, am vrea să fim curățiți de toate aspectele formale ale vieții noastre și să ne adâncim în acea cunoaștere și în acea trăire mai profundă și mai adâncă cu Domnul. Trebuie să spun că tânjim după Dumnezeu, tânjim după Divin. Nu venim la casa Domnului doar să vorbim, nu venim la casa Domnului doar să ne exprimăm opiniile noastre, nu venim la casa lui Dumnezeu să comentăm în sinele nostru, ci venim la casa lui Dumnezeu să avem o întâlnire reală cu Domnul. Venim la casa lui Dumnezeu să avem o părtășie reală cu Domnul. Ioan zice în text în dimineața asta, în ziua Domnului eram în Duhul. Dar în ziua Domnului trebuie să fim detașați de orice altceva. În ziua Domnului să avem acea părtășie adâncă, profundă cu Domnul. Dacă nu în ziua Domnului, când? Dacă nu acum când suntem toți împreună, când să avem această părtășie în Duhul? Venim aici, frații mei, la o meditație sfântă. Venim aici și așteptăm prezența și mângâierea Domnului. Și venim aici să avem această părtășie în Duhul. Dacă mi-aș cere în dimineața asta să definesc ce înseamnă să fii în Duhul, vreau să spun că mi-este mai ușor să spun ce înseamnă să fii în fire. Când ești în fire, pot să spun în dimineața asta că poți face foarte multe lucrări care seamănă, dau nuanță de a fi în Duhul. Poți veni la biserică și să fii în fire. Poți predica Evanghelia și să fii în fire. Poți cânta cântările Domnului și să fii în fire. Uneori facem anumite lucrări pentru Domnul,
Nu întotdeauna motivația este una duhovnicească. Mărturisesc că sunt momente când mă judec înaintea lui Dumnezeu, privind în viață și în trecutul meu, și mă întreb, atunci când am spus asta, oare n-a fost din orgoliu meu, din firea mea, din eul meu, din mine? Uneori căutăm să părem înaintea oamenilor duhovnicești și spirituali. Uneori dăm așa o tentă și o nuanță spirituală lucrărilor noastre. Dar când stai înaintea lui Dumnezeu și te cercetezi bine, de multe ori descoperi că faci lucrări și facem lucrări care sunt din firea noastră și din eul nostru. Dar sunt multe lucruri care le poți face din fire. Dar nu poți striga din fire Ava, adică Tată. Nu poți striga din fire cu toată inima după Dumnezeu. Nu poți să strigi cu toată ființa către Dumnezeu din fire. Poți face asta numai când ești în Duhul lui Dumnezeu. Numai când ești în Duhul Sfânt al lui Dumnezeu, poți să strigi cu toată ființa după Dumnezeu. Simți atunci acea dorință de părtășie cu Domnul, de legătură cu Domnul. Ioan era în Duhul. Asta înseamnă intensitatea prezenței lui Dumnezeu. Era o atmosferă divină creată acolo de Duhul Sfânt al lui Dumnezeu. Era o atmosferă de putere, de dragoste, de pace, de bucurie, de adevăr, de sfințenie, de dreptate. A fi în Duhul înseamnă să fii într-o atmosferă a prezenței lui Dumnezeu. Când ești în Duhul, din lăuntrul tău strigă este acel strigă după Dumnezeu. Este acea dorință după Dumnezeu. Zice Apostolul Pavel, Galateni 4:6. Și pentru că sunteți fii, Dumnezeu ne-a trimis în inimă Duhul Fiului Său, care strigă Ava, adică Tată. Adică Duhul Domnului Iisus, acel care a purtat toate păcatele noastre și toată nelegiuirea noastră. Duhul Domnului Iisus Hristos, care era îngrozit când a văzut tot păcatul lumii, care trebuia să-l poarte și să fie asupra lui. Și a strigat, Tată, dacă e cu putință, depărtează de la mine paharul acesta. Și n-a fost cu putință, pentru că Dumnezeu ne avea în vedere pe noi, mântuirea noastră, salvarea noastră. Duhul lui, zice Apostolul Pavel, Dumnezeu l-a trimis în noi, care ne face să strigăm după Dumnezeu, Ava, adică Tată. Când ești în Duhul, frații mei, ai intrare la Tatăl. Spune Scriptura, noi n-avem intrare la Tatăl decât prin Domnul Iisus Hristos și într-un singur Duh, în Duhul Sfânt al lui Dumnezeu. Și mărturisesc în dimineața asta, ca biserică, că toți ne dorim ca rugăciunea noastră să ajungă înaintea tronului de îndurare al lui Dumnezeu. Ca Domnul să răspundă, ca Domnul să ne audă, ca Domnul să ne atingă, Domnul să se îndure de noi. Când ești în Duhul, auzi și primești cuvântul Domnului pentru tine. Zice Ioan, în ziua Domnului eram în Duhul și am auzit un glas înapoi a mea. Când nu ești în Duhul, n-auzi nimic. Când nu ești în Duhul, orice se predică, orice cuvânt nu te atinge. Dar când ești în Duhul, auzi glasul Domnului. Dumnezeu îți vorbește. Pot să spun în dimineața asta că revelațiile lui Dumnezeu, descoperirile lui Dumnezeu, le-am primit prin Duhul. Oamenii au vorbit din partea lui Dumnezeu mânați de Duhul Sfânt. Cu tot ceea ce suntem confruntați ca realitate spirituală este sub controlul Duhului Sfânt al lui Dumnezeu. Descoperirile cuvântului Dumnezeu este sub această cenzură a Duhului Sfânt al lui Dumnezeu. Și Ioan zice, eram în Duhul. Când te uiți în Scriptură, auzi expresii în cartea lui Ezechiel,
Duhul m-a dus. Eram în Duhul. Duhul mă controlează. Pavel zice de partea lui, Duhul mă înștiințează din loc în loc, că mă așteaptă probleme, că mă așteaptă încercări. Și vreau să spun în dimineața asta, când ești în Duhul, primești cuvântul lui Dumnezeu, Dumnezeu te cercetează, Dumnezeu îți vorbește, Dumnezeu îți răscolește interiorul. Când ești în Duhul, ai parte de cunoaștere duhovnicească, ai parte de revelații care nu le primești decât prin Duhul. Prin Duhul, zice Ioan, am văzut cerul deschis. Și apoi am văzut în ultima parte a cărții Apocalipsa, am văzut cetatea lui Dumnezeu. Am văzut cetatea sfântă cu oamenii care sunt câștigați pentru Domnul Iisus Hristos. Toate aceste descoperiri erau prin Duhul. Nu venim aici să vorbim oamenilor din înțelepciunea omenească, ci vorbim din lucrurile care Duhul lui Dumnezeu ne le-a descoperit. Când ești în Duhul, descoperi lucrurile care trebuie abandonate în viața ta ca să fii plăcut înaintea lui Dumnezeu. Nu te poți pocăi în fire. În fire numai te agiți. Dar când ești în Duhul, te smerești înaintea lui Dumnezeu și te pocăiești înaintea lui Dumnezeu. Zice Iacob 4:5, Duhul pe care l-a pus Dumnezeu să locuiască în noi, ne vrea cu gelozie pentru sine. Gelozia vine acolo unde este certitudinea că persoana iubită nu este credincioasă. Și acolo unde o persoană care este iubită nu este credincioasă, apare gelozia. E Duhul lui Dumnezeu ne vrea cu gelozie pentru Dumnezeu. Duhul Sfânt nu vrea să ne împartă cu lumea. Duhul ne vrea pentru Dumnezeu. Duhul Sfânt vede trăirea noastră. Duhul Sfânt vede toate laturile vieții noastre, manifestările noastre firești. Frații mei, Duhul încă o dată nu vrea să ne împartă cu lumea. Prietenia lumii este vrăjmășie cu Dumnezeu. Duhul lui Dumnezeu ne vrea sfinți pentru Cel ce a murit pentru noi. Duhul lui Dumnezeu ne vrea pentru Cel care ne-a răscumpărat, pentru Cel care se va întoarce să ne ia la sine. Duhul Sfânt ne pune în față toate stările în care Domnul ne cere pocăință. Gândurile și intențiile noastre firești, păcatele pe care trebuie să le mărturisim înaintea Domnului, pe care trebuie să le abandonăm și de care trebuie să ne pocăim. Vreau să spun în dimineața asta, când ne cercetăm, avem tendința în fața oamenilor să ne justificăm. Avem posibilitatea în fața oamenilor să aducem argumente în favoarea noastră. Dacă stai în Duhul, înaintea Domnului nu poți aduce niciun argument. Când ești în Duhul, înaintea Domnului capitulezi. Când ești în Duhul, pocăința e adâncă. Mărturisirea e sinceră. Când ești în Duhul, nu simulezi o viață de credință și de neprihănire. Când ești în Duhul, realizezi că ești atins de întinăciunea lumii acesteia și te pocăiești înaintea lui Dumnezeu. Da, nu există o cercetare adâncă și profundă înaintea Domnului decât atunci când ești în Duhul lui Dumnezeu. Una din cântările noastre vechi spune, față în față cu Domnul meu, față în față, cum va fi? Dar până vom ajunge față în față cu Cel pe care Ioan îl descrie aici, în toată frumusețea și modul în care noi îl vom întâlni pe Domnul și ținuta în care El va veni pe norii cerului, în dimineața asta stăm față în față cu Domnul, cu conștiința noastră, cu viața noastră. Stăm înaintea Domnului în cercetarea aceasta a Duhului Sfânt, a lui Dumnezeu. De aceea, înainte de masa Domnului, deconectează-te de toate gândurile tale firești. Eliberează-te de toată amărăciunea care este în inima ta. Deconectează-te de toate nemulțumirile, de toate judecățile la adresa cuiva
a fratelui sau sorei. În dimineața asta, lasă Duhul Sfânt să te prelucreze. Lasă Duhul Sfânt să te înnoiască. Lasă Duhul Sfânt să te sfințească. Lasă Duhul Sfânt să contureze în tine acel profil al omului duhovnicesc. Pentru că tot ceea ce noi facem trebuie să poarte amprenta aceasta a omului duhovnicesc, fiindcă avem Duhul Sfânt al lui Dumnezeu. Și dacă ne uităm în Scripturi, aș vrea să ne aducem aminte în dimineața asta, lauda Domnului și lauda pentru Domnul trebuie să fie în Duhul. Rugăciunea trebuie să fie în Duhul. Iubirea trebuie să fie în Duhul, Coloseni 1:8. Zice, semănați în Duhul, adică ceea ce lucrezi să fie o lucrare duhovnicească. Tot ceea ce faci trebuie să poarte amprenta aceasta a duhovnicescului. Pentru că, frații mei, suntem cetățeni a împărăției lui Dumnezeu, în care este neprihănire, pace și bucurie prin Duhul Sfânt. În dimineața asta am venit la casa Domnului. Domnul ne cunoaște inima și cunoaște starea bisericii. Să lăsăm Duhul Sfânt să lucreze. Zice aici Ioan, Domnul Iisus a pus mâna peste mine. În modul cel mai sincer în dimineața asta, doresc să realizăm prezența Domnului în adâncul inimii noastre. Nu vrem să ne mulțumim cu ceva formal. Chiar vrem să vedem fața Domnului. Chiar vrem să ne pregătim pentru întâlnirea cu Domnul. Privind în dimineața asta la jertfa Domnului Iisus, realizăm încă o dată prețul care El a plătit pentru noi. Aș vrea orice gând să-L facem rob ascultării de Hristos. Domnul să ne pregătească pentru apropierea de El și de masa Lui. Să ne elibereze, să ne umple cu pacea Lui, cu prezența Lui și să realizăm în dimineața asta ca biserică părtășia în Duhul. Amin. Cântăm cântarea de la numărul 223. Așa cum sunt, la tine vin, putere n-am, smerit mă închin, mă spal în sângele divin, o mielule, eu vin, eu vin. Așa cum sunt, la tine vin, putere n-am, smerit mă-nchin, mă spal în sângele divin, o mielule, eu vin, eu vin. De Oh, mielule,
Sfântul Apostol Pavel scrie fraților următoarele lucruri legate de masa Domnului. Am primit de la Domnul ce v-am învățat, și anume că Domnul Iisus, noaptea în care a fost vândut, a luat o pâine și după ce a mulțumit lui Dumnezeu, a frânt-o și a zis: luați, mâncați, acesta e trupul meu care se frânge pentru voi, să faceți lucrul acesta spre pomenirea mea. Tot astfel, după cine a luat un pahar și a zis: acest pahar este legământul cel nou, sângele meu. Să faceți lucrul acesta spre pomenirea mea, ori de câte ori veți bea din el. Pentru că ori de câte ori mâncați din pâinea aceasta și beți din paharul acesta, vestiți moartea Domnului până va veni el. De aceea, oricine mănâncă pâinea aceasta sau bea paharul Domnului în chip nevrednic va fi vinovat de trupul și sângele Domnului, fiecare să se cerceteze, dar pe sine însuși, și așa să mănânce din pâinea aceasta și să bea din paharul acesta. Că cine mănâncă și bea, își mănâncă și bea osânda lui însuși, dacă nu deosebește trupul Domnului. Din pricina aceasta sunt între voi mulți neputincioși și bolnavi și nu puțin dorm. Dacă ne-am judecat singuri, n-am fi judecați, dar când suntem judecați, suntem pedepsiți de Domnul, ca să nu fim osândiți odată cu lumea. Amin. Ne rugăm ca Domnul să binecuvinteze pâinea. Dar nu-i pâine, e mai mult, sau mult mai mult decât atât. Reprezintă aici în dimineața asta, înaintea noastră, trupul frânt, acelea care s-a lăsat să fie frânt, a Fiului Dumnezeu, care a venit pentru asta pe pământul nostru. Plecăm ființele înaintea Lui și îi mulțumim pentru frângerea la care s-a lăsat, ca noi să avem viață. Rog pe fratele Radu Nicolae să vină la microfon și să te conducă în rugăciune, cerând binecuvântare peste pâinea, ca Duhul Lui Dumnezeu să ne ajute să o facem, să o luăm cu semnificație pentru noi, viețile noastre cercetate, să ne dea drept apoi să întindem mâna. Haideți să ne rugăm. Doamne, Tatăl nostru care ești în ceruri, cu recunoștință venim înaintea Sfințeniei Tale să ne închinăm Ție în această zi de sărbătoare, zi sfințită de Tine. Binecuvintează biserica la închinare, binecuvintează pe fiecare membru în parte și ajută-ne, Doamne, ca în tot ceea ce facem de acum încolo să facem numai sfântă voia Ta. Doamne, ajută! Eliberează-ne de orice îngrijorare și, Doamne, Te rugăm ca în tot ceea ce facem să facem spre slava numelui Tău. Doamne, este un moment solemn în care venim cu toții să ne amintim de Domnul Iisus Hristos în moartea Lui spășitoare pentru păcatele noastre. El s-a dat pe sine însuși la moarte și a fost pus în numărul celor fără de lege, pentru că păcatele multora dintre noi le-a purtat și s-a rugat pentru cei vinovați. Doamne, știm că suntem greșiți înaintea Ta. Doamne, ne-am judecat în această zi și, Doamne, ne-am mărturisit păcatele noastre. Te rugăm, Doamne, să ne ierți. Amin. Și să ne ajuți, Doamne, ca moartea ispășitoare a Domnului Iisus Hristos să fie motivația noastră supremă. Amin. Să ne împotrivim căderii în păcat. Doamne, Te slăvim și Te binecuvântăm, pentru că în această zi ne bucurăm de binefacerile morții Domnului Iisus Hristos, binefaceri sacrificiale. Te rugăm, Doamne, să binecuvintezi pâinea, care reprezintă trupul Domnului Iisus Hristos, prin care ne-ai răscumpărat. Te slăvim și Te binecuvântăm. Amin. Rămânem în picioare cu frații și surorile care pot să stea la masa Domnului, pe ceilalți vă rugăm să ocupați locul. Yes.
Ajută-mi Tu, o Domnul meu, să pot să stau sub crucea Ta. Mâncați toți, a spus Iisus. Tot astfel, după cine a luat paharul și a zis, acest pahar este legământul cel nou în sângele meu. Să faceți lucrul acesta spre pomenirea mea, ori de câte ori veți bea din el. Pentru că ori de câte ori mâncați din pâinea aceasta și beți din paharul acesta, vestiți moartea Domnului până va veni el. Amin. Ne închinăm și cerem binecuvântarea Domnului peste rodul viței și fratele Dan va numi fratele care... Felix, te conduce în rugăciune. E meritul Tău, Doamne, că suntem înaintea Ta în această zi. Și suntem mulțumitori, Doamne, pentru că datorită jertfei Tale ne aflăm împreună la părtășie. Mulțumim, Doamne, pentru ce ai făcut pentru noi și mulțumim, Doamne, pentru exemplu suprem de renunțare la sine, de dragoste, de bunătate. Mulțumim, Doamne, că în nimicnicia noastră și în mizeria noastră, Doamne, Te-a plecat la noi și ne-ai ridicat din această stare.
ai rezolvat această nevoie a omului de a fi reabilitat înaintea ta. Nevoie care, oricât am încercat noi prin puterile noastre, n-am putea să o acoperim și să o rezolvăm. Și de aceea, Doamne, cu mulțumire stăm acum la masa ta. Am vrea așa de mult să binecuvintezi acest rod al viței care reprezintă sângele tău care s-a vărsat pentru noi. Dorim, Doamne, ca trăirea noastră să fie una plăcută înaintea ta, ținând cont de ceea ce ai făcut pentru noi și de dragostea care ne-a fost arătată. Nu ca să încercăm să câștigăm bunăvoința ta, ci să încercăm să-ți întoarcem dragostei tale, măcar puțin, cât putem, de dragul tău. Amin. Cei care se împărtășesc rămân în picioare, continuăm să dăm slavă Domnului timp în care se vor împărți paharele. Să auzim încă o dată cuvintele Domnului Iisus Hristos, care a spus: acest pahar este legământul cel nou în sângele meu. Să faceți lucrul acesta spre pomenirea mea, ori de câte ori veți bea din el. Beți toți din el, a zis Domnul. Amin.
Amin. Haideți să ocupăm locurile și să cântăm din cântarea de la numărul 235. Du-mă la izvorul unde curge harul tău mereu, la Golgota unde trece setea sufletului meu. Du-mă la izvorul Doamne Iisuse, mărturisem în dimineața asta că Tu ești izvorul vieții și avem viața numai prin Tine. Doamne, ești izvorul curăției și în dimineața asta mulțumesc, Doamne, că ne-ai asigurat de iertarea Ta. Aleluia. Prin jertfa Ta și prin lucrarea de la cruce. Te rog, Doamne, să întărești credința noastră în Tine. Amin. Convingerea noastră în Tine și vrem, Doamne, să fim oameni stăpâniți și controlați de Tine. Amin. Stăpâniți de Duhul Tău cel Amin. Sfânt. Doamne, Te rog în dimineața asta, în bunătatea Ta, cuprinde, Doamne, cu dragostea Ta întreaga biserică. Ne rugăm, Doamne, pentru cei care în dimineața asta încă n-au un legământ cu Tine, Doamne, atrage-i la Tine. Amin. Fă, Doamne, să fie locul acesta o oază de spiritualitate, dar să fie un loc al întâlnirii oamenilor cu Tine. Mă rog, Doamne, în dimineața asta să binecuvintesc pe cei care slujesc aici în numele Tău. Dă-le, Doamne, întotdeauna puterea și dragostea să înalțe numele Tău. Amin. Doamne, ne rugăm în dimineața asta, Tu care ești Domnul Domnilor, suveran și stăpân peste toate lucrurile, Doamne, pune-ți mâna și peste cei bolnavi. Îndură-te de frații care sunt în suferință și unii trec prin operație. Doamne, fă să simtă prezența Ta. Fă, Doamne, să simtă că-ți pasă de ei. Fă să simtă, Doamne, că iubești. Doamne, ne rugăm în această dimineață să binecuvintezi adunarea. Amin. Să binecuvintezi adunarea cu unitate, cu dragoste, cu înțelepciunea de sus. Nu lăsa, Doamne, ca cel rău să aibă vreun câștig de la poporul Tău. Doamne, orice nesincronizare, Te rog, Doamne, să o aduci Tu în armonie. Și Te rog, Doamne, să aduci în armonie toate lucrurile. Doamne, Tu ești Domnul. Tot ceea ce suntem îți datorăm Ție și vrem, Doamne, să trăim conștienți de faptul acesta. Mă rog, Doamne, să înflăcăresc biserica, să binecuvintesc lucrarea de cântare și de lauda corului, să binecuvintesc tinerii.
Doamne, te rog să întărești bătrânii poporului Tău. Fă, Doamne, să stea necurmat înaintea Ta și înaintea tronului îndurării Tale pentru lucrarea de aici și pentru lucrarea din oraș și țara noastră. Fă, Doamne, din biserica asta o biserică a rugăciunii. Fă, Doamne, din adunarea asta o adunare a mărturiei pentru numele Tău. Doamne, întărește slujitorii Tăi. Îmbărbătează-i, dă-le întotdeauna cuvânt din partea Ta. Mărturisim, Doamne, în dimineața asta că nu vrem să fim seci, nu vrem să fim goi. Doamne, nu ne lăsa. Doamne, umple-ne de Tine, pătrunde-ne, Doamne, cu prezența Ta, poartă-ne pașii, Doamne, cercetează-ne la casele noastre, în lucrările care le facem, în munca noastră de fiecare zi. Doamne, fă să se vadă că suntem ai Tăi și ajută-ne să lăsăm în urma noastră o mărturie demnă de copiii Tăi. Domnul nostru, în mâna Ta ne punem, în mâna Ta ne încredințăm. Te rugăm, Doamne, încă o dată, milostivește-Te de noi. Ridică-ne, Doamne, după puterea Ta, după harul Tău și după îndurările Tale. Glorie Ție, Tată, Fiu și Duhul Sfânt, acum și în veci. Amin. Dumnezeu să vă binecuvinteze. În numele Domnului Iisus, adunarea este liberă.